Viteza excesivă a luat viața unui tânăr de 22 de ani, pasager într-un automobil implicat în accident rutier. Potrivit Inspectoratului Național de Patrulare, totul s-a întâmplat în noaptea de 9 octombrie, în jurul orei 1, în apropierea satului Izvoare, raionul Florești. Șoferul automobilului, un băiat de 24 de ani, s-ar fi deplasat cu viteză excesivă și ar fi pierdut controlul asupra direcției. La un moment dat, automobilul a derapat de pe carosabil și s-a izbit violent într-un pilon electric. Conducătorul automobilului de model Volkswagen Golf, un tânăr în vârstă de 24 de ani, deplasându-se pe carosabilul acoperit cu prundiș, a pierdut controlul ghidajului și s-a ciocnit într-un pilon de electricitate, după care s-a inversat. În urma impactului, un pasager de 22 de ani a decedat la fața locului. Cauza preliminară a accidentului este neadaptarea vitezei de deplasare la condițiile și situația rutieră. Totodată, șoferul de 24 de ani și alți doi pasageri în vârstă de 19 și 23 de ani au ajuns la spital cu mai multe fracturi. Poliția din Florești a deschis un dosar penal și cercetează cazul. Dacă va fi găsit vinovat, șoferul automobilului riscă până la 7 ani de detenție. Inspectoratul Național de Patrulare menționează că zilnic circa 500 de șoferi sunt depistați în trafic de ofițerii de patrulare conducând cu viteză excesivă. Astfel, în primele 8 luni ale acestui an s-au produs 617 accidente rutiere, în urma cărora 110 persoane au decedat, iar altele 735 au fost rănite.